Sala Transilvania este meciul care va da ultima semifinalistă a Ligii Naționale. Suntem înainte de partida decisivă din seria care le opune pe CSU Atlasim Sibiu și pe BC Mureș Târgu Mureș într-un decor extraordinar asigurat de fanii sibieni. Vom avea o partidă care se anunță de pe acum a fi extraordinară. S-a terminat vremea declarațiilor, este momentul în care basketul revine pe parchet și el va decide cine merge mai departe și cine va înfrunta Steaua în semifinalele Ligii Naționale. Sunt Emil Hoțuloge, jurnalist TVR, vă salut pe toți și vă invit la primul meci al acestei săptămâni pline de basket. Urmează după această partidă două confruntări din Euroligă, meciul de la Istanbul dintre Fenerbahce și Panathinaikos și apoi partida din țara Baștilor, Basconia, CSKA Moscova, ambele fiind partidele cu numărul 3 din play-off-ul Euroligii. Urmează o surpriză pentru mulți la finalul săptămânii, Final Four-ul Basketball Champions League, vineri și duminică semifinalele și finala din această competiție, dar acum ne concentrăm pe acest meci dintre Sibiu și Mureș. Ați văzut loturile celor două formații. Lipsește de la oaspeți Radovan Markovici, Barnabaș Sas Gașpar, antrenorul principal al Tigrilor. Niciuna dintre cele două formații nu a reușit să câștige un meci 5 până acum în basketul românesc, incredibil, dar adevărat. Statisticile furnizate de cele două site-uri importante, Total Basket și 24 de secunde, dau următoarea situație. Mureșul a pierdut de 2 ori meciul 5, iar Sibiul a pierdut de 4 ori partida a 5-a disputată într-o serie 3 din 5, așadar suficiente motive pentru a vedea un meci foarte, foarte interesant. Este cunoscută rivalitatea dintre cele două formații, o rivalitate alimentată de ceea ce s-a întâmplat în partida precedentă, atunci când fanii sibieni au rămas în afara sălii la Târgu Mureș. Acum, cred că toată lumea care trebuie să asiste la meci este în Sala Transilvania și ne pregătim de meciul vedetă, meciul intern vedetă al acestei săptămâni. O săptămână în care se joacă și finala în basketul feminin pe 26 și pe 27 aprilie se vor juca celelalte două partide, cele de la Cluj, în finala Universitatea Cluj, Șep și Sfântul Gheorghe. Dan Fleșeriu, după mulți, cel mai bun antrenor al sezonului în Liga Națională. Sibiul, surpriza extrem de plăcută a acestei ediții a Ligii Naționale. Sibienii au terminat pe poziția a doua. Imediat vom avea primul angajament. Iată-l și pe Viorel Hizo, sibian 100%. Nu e prima oară când îl văd la un meci de basket pe venerabilul antrenor de fotbal. Sar Șanta și Cooper, reușește Cooper să câștige prima posesie, dar intercepție a lui Goran Martinici și posesia se schimbă imediat. Martinici, Șanta, Reed, Japa și Ernest Calve. Așa arată cinciul formației care atacă în acest moment. Calve, o fentă frumoasă, o aruncare ratată, prinde Cooper, liderul la recuperări din formația sibiană. Cooper are 7,4. Vine o aruncare pe care o irosește Radu Paliciuc. Hardy, Paliciuc, Popescu, Mihailovici și Cooper în teren pentru sibieni. Calve. Încearcă angajarea lui Japa, mingea ajunge până la urmă la basketbalistul sârb. Japa și Popescu, aruncă Japa, ratează
Un team rebound al sibienilor, Mihailovic pe contraatac. Aproape să piardă posesia. S-a apărat bine în prima instanță la Marcus Reed. Mihailovic, Cooper, Hardy. Încearcă o pasă Hardy pentru pivot, trage Cooper. Scurtă aruncarea, Hardy împinge mingea, dar o scapă Paliciuc. Și este posesie pentru Tigri. 1 minut și jumătate și niciun coș în sala Transilvania în acest meci decisiv. Martinic, stop shoot, Martinic. Ratat, Șanta împinge mingea cu ajutorul lui Paliciuc până la Martinic. Și este din nou pozițional pentru formația oaspete. La Marcus Reed. Reed pătrunde, piruetă, aruncare. Mingea intră în coș. Sunt primele puncte ale acestui meci la Marcus Reed. Cel care a reușit 23 de puncte, 4 recuperări și 2 pase în meciul al 4-lea. Meci în urma căruia seria a fost împinsă în decisiv. Sibiul l-a condus de 2 ori, 1-0 și 2-1. Mureșul a egalat de fiecare dată. Bogdan Popescu. Mihailovic, faultat de Șanta. Santa comite prima greșeală personală. Încă n-a aflat crainicul de la Sibiu că nu se pronunță Santa. Santa este Moș Crăciun în spațiul american. Basketbalistul se numește Shanta. Aruncare ratată lui Mihailovic. 2 minute și jumătate, un singur coș în acest meci. Foarte multă tensiune. Miza este mare, calificarea în semifinale. Acolo unde Mureșul a fost în ultimii ani. 4 calificări consecutive în penultimul la capac al lui Cooper. La Martinic, contraatac al Sibiului. Mihailovic pentru Hardy, mai departe Popescu. Bagă mingea în coș, peste Șanta. Bogdan Popescu. Mureșul are 4 calificări consecutive în semifinale și 3 finale jucate, toate finalele pierdute. Iată răspunsul lui Martinic, principalul marcator al formației din Târgu Mureș. 18,5 puncte în sezon, cu 7,5 pase decisive și cu 2 intercepții pe meci. Hardy, Cooper, Mihailovic. Cooper faultat în săritură de Reed. Reed comite prima greșeală personală. Faultarea lui Reed. 2 libere Christopher Cooper. Procentaj horror la aruncările libere, 38% pentru Chris Cooper. Aruncă în schimb bine de 2 puncte. 55% pentru basketbalistul venit vara trecută de la Steaua. Are un titlu câștigat cu AS Soft în 2015. Sibiul n-a mai ajuns în semifinale din 2009, atunci când a reușit să elimine marea rivală Mobitel cu Cluj, 3-0. A urmat apoi acea semifinală cu mare scandal, pierdută în fața AS Softului 2-3 după cel puțin un meci decis clar de arbitri. Martinic pentru Giapa, scapă mingea, recuperează Calve, care aruncă, ratează. Acolo este Cooper și prinde încă o dată basketbalistul american Hardy. Foarte slab la puncte marcate în partida precedentă. Hardy a avut doar 5 puncte, a reușit în schimb 12 recuperări. Este foul, este coș, este aruncare suplimentară. Martinic îl faultează pe Cooper și îl trimite la linia de libere. 2 puncte și aruncare suplimentară. N-avea cum să se apere Martinic acolo, a încercat să obțină faultul ofensiv.
Era și în semicerc, dacă am văzut bine. Înscrie Cooper. 3 puncte pentru Chris Cooper. Și Sibiul conduce 7-4. La Marcus Reed. Reed cu blocajul lui Shantar. Reed, Mihailovic lângă el. Reed aruncă și marchează cu panoul. Foarte bună această finalizare a lui Reed. Un basketbalist adus în februarie din Kosovo. S-a integrat repede și a reușit să devină un om de bază al formației Tigrilor. Mihailovic îl cere pe Cooper lângă el, îl eliberează pe Popescu, trage veteranul, ratează tripla, blochează bine Șanta și este posesie pentru BC Mureș. Calve. Reed. Floater al lui Reed. Și acum Hardy. Inexistent până în acest moment. Hardy reușește pasa care devine decisivă cu ceva emoții. Popescu! Bogdan Popescu finalizează. Este al doilea asist al lui Hardy. Sigur, fanii Sibiului așteaptă puncte de la jucătorul care are peste 14 puncte în medie pe partidă. Șanta obține faultul jos de la Cooper. Prima greșeală a Sibiului în acest meci. Prima greșeală personală. George Trif și Liviu Dumitru. I-am văzut mai devreme secunzii lui Barnaba și Sas Gașpar. Șanta. Martinici. Trage de 3 puncte Martinici și este liniște în sală. Triplă pentru Martinici. La 9. Au trecut 6 minute din această partidă decisivă. La finalul meciului, o echipă va încheia sezonul și va pleca în vacanță. Faultat acolo. Cooper degeaba. Dali Bordapa anunță grainicul. Faultul clar al lui Giapa. Șase puncte. Chris Cooper este principalul marcator al meciului până în acest moment. 14 puncte, 6 recuperări în partida precedentă. Ambele transformate de Cooper, care iată e concentrat și reușește să înscrie 100% de la linia de faul. E înlocuit de Lalovic. Frumoasă pasa lui Reed. Mingea intră. Coșanta plus aruncare suplimentară. Lalovic îl faultează pe basketbalistul venit de la Energia Târgu Jiu. Excepțională pasa. La fel finalizarea lui Șanta. Șanto. Aruncare transformată. Înscrie 2 puncte pivotul născut în Târgu Mureș. Ratează sibienii, recuperează Calve, aduce mingea Martinici. 3 minute și jumătate din primul sfert, Martinici. Fără să nu arunce, Giapa, Șanta și înscrie 2 puncte, Șanta. Până acum s-au descurcat foarte bine pivoții. Intercepție reușită de Martinici, care a sesizat pasa către Bogdan Popescu. Cade acolo Lalovic și lasă liber pe Martinici, care înscrie fără probleme. Este timeout cerut de antrenorul Dan Fleșeriu. Iată-l pe Lalovic cum se împiedică.
Cale liberă pentru Martinici către Coș. 16 la 11, exact 3 minute din primul sfert. 7 puncte Martinici, 5 puncte Șanto și Ruid 4 de partea cealaltă. Principalul marcator al Sibiului este Cooper, 7-4 Popescu. Doar 2 jucători au scris pentru Sibiu. Două meciuri din Euroliga, Anadolu, Olympiacos și Darushafaca în Real Madrid, unul după celălalt, toate pe DigiSport 4. Sunt serii echilibrate după ce, surprinzător, Anadolu a câștigat la Pireu, iar Darushafaca a învins la Madrid. Vineri avem Banvit, Monaco, prima semifinală în Basketball Champions League și apoi Tenerife, Reyer, Veneția. Duminică fiind finala acestei competiții. Reed, contraatac, Martinici, liber la 3 puncte. Nu reușește să înscrie, dar Geapa este acolo și obține recuperarea ofensivă plus cele 2 puncte. Avantaj important pe care îl are în acest moment BC Mureș Târgu Mureș. Plus 7, Hardy este pe 0 în acest moment la puncte marcat. Mihailovic de asemenea reușește să spargă gheața. Igor Mihailovic. Vine al 3-lea marcator al Sibiului. Șanto. Martinici. Geapa. Apărat de Davis, pasează greșit Geapa pentru Mihailovic, Mihailovic, coș, plus aruncare suplimentară. Ruid a faultat, n-a reușit să-l împiedice, iar punctele se trec pe tabelă. Nici vorbă de fault, nici vorbă de fault. Am văzut reacția inițială a lui Ruid, n-am văzut de mult o asemenea eroare. Era la 1 metru de adversar, nici măcar nu l-a atins, s-a păstrat departe de adversar. Aruncare transformată. Incredibil, de mult nu am mai văzut o decizie atât de departe de realitate. N-a fost fault, dar asta este. Merge mai departe. Sibiul a redus diferența până la minus 2 puncte. Faultat Galve. Dublă schimbare la Mureș, Lazar și Schimbare la Mureș. La Mureș intră cu numărul 7 Marcovici. Nu era trecut pe foaie, nu este trecut pe site-ul Federației Române de Basket. Nu a fost anunțat în prezentarea oficială a echipei. Am spus că lipsește tocmai după ce am consultat statistica. Iată-l în teren, Radovan Marcovici cu numărul 7 pe tricou. Ireal ce se întâmplă. Absolut ireal. Aruncă și marchează coș de 3. Este Mihailovic. E prima reușită a lui Mihailovic. Așadar, iată, jucătorul invizibil, Marcovici, pe teren. Galve aruncă și marchează acolo Lazar. Loții Lazar înscrie. Greșeală personală, Bogdan Popescu, Marcovici în imagine. Doar 11 jucători sunt pe statistica oficială la BC Mureș Târgu Mureș, pe statistica de pe site-ul Federației Române de Basket, despre ea vorbesc. Nu am acces la foaia de joc, dar
Pe statistica oficială nu există numărul 7, nu există Markovic. Giapa penalizat cu cea de-a doua greșeală. Faultul lui Giapa asupra lui Hardy. A doua greșeală personală pentru Dalibor Giapa. Hardy, Mihailovic, Lalovic, Bogdan Popescu. Plus Davis, aruncă de 3 puncte, Hardy ratează, recuperează Lazar. Este final de sfert, Sibiu, Târgu Mureș, 19-23, meciul 5 al acestei serii de play-off, ultima din primul tur în post-sezonul Ligii Naționale. Pauză, ne întoarcem. Știai că cel mai performant aparat din România de eliminare a calculilor renali se află la Centrul Medical Nova Vita din Târgu Mureș? Noul aparat poate rezolva orice tip de piatră, indiferent de localizarea acesteia, iar procedura are rată de succes de 99%. Vizitează site-ul nostru nova-vita.ro pentru detalii. Ne-am întors în sala Transilvania, o sală care e arhiplină la acest meci. Ar fi fost culmea să nu fie, la o partidă decisivă, o partidă care poate însemna calificarea echipei gazdă în prima semifinală după 8 ani. Câteva faze din primul sfert, un sfert dominat de oaspeți care l-au avut pe Martinici în mare formă, 10 puncte Martinici. Îl secundează cu 5 Sabol Shanta, Ruid are 4, Calve are 4 recuperări. Comisar al acestei partide din partea Federației Române de Basket, Zoltan Radui, și trebuie să ne lămurească cum de a apărut pe teren Radovan Markovic atâta timp cât pe statistica de pe site nu este, pe foaia oficială nu este, cu un sfert de oră înainte de startul partidei el nu era. Dar iată-l în teren, reușește intercepția Cooper de la Lazar. Davis aduce mingea. Davis, Hardy, Popescu, Cooper și Mihailovic. Davis. Mihailovic, Cooper are spațiu pătrunde, aruncă, ratează, recuperează Popescu, căpăcit de Lazar, recuperează acolo Cooper și reușește să păstreze posesia. Este fault al lui Lazar. Prima greșeală personală. Pivotul Loții Lazar. Acrobatic aici, dar ineficient Chris Cooper. Au nevoie de recuperări ofensive pentru a reuși să înscrie jucătorii Sibiului. Sunt bune la statistică, e adevărat. Prima liberă pe care o ratează în acest meci Chris Cooper. Avea 5-5. O puncte în total la egalitate cu Mihailovic. În continuare, doar 3 jucători sibieni au reușit să înscrie. Intercepția lui Mihailovic, contraatac și vine Hardy, care reușește dankul. De-abia a doua aruncare din meci pentru Kevin Hardy. Bună pasa lui Mihailovic, asist al lui Igor Mihailovic. Martinic acum, Lazar la blocaj, Martinic pentru Markovic, trage Markovic și bagă mingea în coș. 3 puncte Markovic. Radovan Markovic, campion cu Oradea. Echipă care va juca pentru loc în final împotriva câștigătoarei sezonului cu Banca Transilvania, învingătoarea din această serie
va evolua împotriva Stelei CSM. Dacă o face Sibiul, va debuta pe teren propriu în semifinale. Dacă o face Mureșul, va juca primele două partide la București. Au ratat din nou sibienii același Cooper ca în faza precedentă. Markovic. Lazar. A fost un fault acolo comis de Mihailovic, care l-a tras pe Lazar. Prima greșeală personală. A nu scăpa omul. Au ratat cei de la BC Mureș, a fost Calve acolo. Hardy. Cooper este faultat de Lazar. Cooper produce greșeli personale adversarilor direcți. Lazar cu a doua greșeală personală. Faul clar aici al lui Loții Lazar. A cincea oară faultat Lazar. Apare în sfârșit pe statistica oficială Radovan Markovic. Penalizat cu a doua greșeală personală și este înlocuit de Santa. Două aruncări libere pentru Loții Lazar, intră înapoi Shanta. Coș valabil, încă o fază încheiată cu coș valabil după fault. Este Davis cel care înscrie. două puncte și aruncare suplimentare. În urma faultului comis de Calve. Recuperează Cooper. Cum Cooper căpăcit de Shanta. Extraordinară intervenția pivotului de la Târgu Mureș. S-au dus 3 minute din sfertul al doilea. Calve, airball, Markovic recuperează și înscrie Radovan Markovic. Cel mai bun aruncător de 2 puncte din echipă. Sigur, are mai puține partide decât doi echipieri, dar are 73%, extraordinar. Dan Popescu fentă, intră în spațiul de 3 secunde, ratează, dar acolo este Davis cu un nou rebound ofensiv. 5 recuperări ofensive, 6 are Sibiul, plus 7 defensive și este din nou la un punct de adversară. Martinic apărat de Davis, reușește să arunce, dar nu marchează, prinde Cooper. Davis, este greșeală antisportivă fluierată împotriva lui Martinic. Intervenție urâtă a lui Martinic. Martinic penalizat cu fault antisportiv.
avantaj în acest moment. Mureșul a condus 23-19. Acum scorul este 10-5 în acest sfert și este posesie pentru galben-albaștri. Hardy. Pătrunde Hardy, scoate la Cooper, care marchează semi-cârlig, reușit de Cooper. Și este timeout solicitat de antrenorul Mureșului. Foarte bună pătrunderea lui Hardy. A scos doi adversari din joc, pe Reed și pe Shanto. A văzut acolo în spațiu de 3 secunde pe Cooper și faza s-a încheiat cu 2 puncte pentru Sibiu. Și jumătate din prima repriză, faultul lui Davis la Martinici. Marcel Davis comite cea de-a doua greșeală personală. Este abatere de 5 secunde la Martinici. Iarăși Cooper, pentru că a fost foarte bine plasat Shanto, al doilea capac al pivotului de la BC Mureș. Acum Martinici scoate în lateral, aruncarea lui Markovic, aproape să intre, recuperează Hardy. Popescu, Mihailovic, pozițional pentru Sibiu, Mihailovic, Hardy, bagă mingea Supanou, Bogdan Popescu ratează, cred că a fost atinsă mingea de Shanto, așa este, al treilea capac reușit de Shanto. Reed pe lângă Popescu, ratează, prinde veteranul Sibiului. Hardy, foarte frumos acest contraatac, dar Hardy a forțat și cred că pierde mingea. Să vedem decizia arbitrilor. Este posesie pentru Sibiu. Nimic neregulamentar acolo. Mingea l-a atins pe braț pe Shanto. Davis. Lalovic aruncă bine de 3 puncte. Iată-l înscriind la prima tentativă. 2 din 8 din spatele semicercului pentru formația sibiană. Mureșul are 3 din 9. Martinici. El e marele pericol pentru defensiva Sibiului. Martinici trage de 3 și marchează. Excepțional aruncător Goran Martinici. 20 de puncte, 6 recuperări, 7 pase decisive și 3 intercepții în prima victorie a Mureșului în această serie. Mihailovic pătrunde, ratează, Lalovic pentru Reed, mai departe, Martinici.
Giapa, Martinici. Din nou aruncare de 3 puncte și același rezultat din două aruncări. Martinici egalează Sala Transilvania. Excepțional acest muntenegrean. 34-34. 7 minute s-au scurs din repriza a doua, din sfertul al doilea. Bogdan Popescu cu panoul și este deja un loc comun. Fault coș. Sibiul continuă să profite. Aruncare suplimentară pentru Bogdan Popescu. Faultul lui Giapa. A reușit să scape fără punct primit. BC Mureș, după faza de mai devreme, rămân la minus 2 puncte. Intercepție reușită de Mihailovic la o pasă către Reed. Hardy scoate la 3 puncte Mihailovic de la 8 metri, de la 7 metri și jumătate. Prinde Șanto. Mihailovic a scris odată din spatele semicercului din 3 aruncări. Sărăcia ofensivă pe care o arată Hardy. În continuare 2 puncte. Acum vine o nouă triplă semnată de Tigri. Calve marchează. Și iată, Târgu Mureș merge din 3 în 3. Popescu. Mihailovic. Aruncare de 3 puncte, prinde Giapa. BC Mureș are 15 recuperări defensive. Reed. Imperfect. Frumos a stat în fața lui Mihailovic. Mai departe Davis, Popescu. Popescu! A rămas sub panou după contactul cu Giapa și a reușit tip-in-ul. Bogdan Popescu, încă 2 puncte pentru Sibiu. Pope are 8 în acest moment cu 4 recuperări. Martinici. 16 puncte pentru Martinici. Ce repriză. Trage Martinici, scurtă aruncarea. Acum Popescu. Aproape să vedem din nou faul coș, de data asta Calve reușește să-l împiedice pe Bogdan Popescu să marcheze. 3 greșeli personale Calve. Dacă Bogdan înscrie o liberă, Hardy primește pasă decisivă. Înlocuit Calve. Radu Paliciuc intră în locul lui. Intră Marcovici. Bogdan 37. 40-37. Bogdan Popescu. Schimbare la CSU, Cumpăria locului Popescu. Șanto. Reed. A intrat Alin Borșa. Trage de 3 puncte, ratează, recuperează Hardy. Slaloma lui Hardy, faul dat. Marcus Reed. O greșeală personală a treia. Giapa, Calve și Reed au câte 3 greșeli personale. Reed este înlocuit cu Andrei.
noroc, mingea intră Kevin Hardy și el sub 50% la linia de libere. Ambele libere scrise. Sibiul este la plus 5. Kevin Hardy comite prima greșeală personală. Martinic. Borșa. A fost fault fluirat înainte. Situația la libere după prima repriză este 18 aruncate de Sibiu, o liberă aruncată de BC Mureș. Borșa încearcă încă o dată, ratează, este omul care a avut ultima aruncare în finala Cupei României. Martinic aproape să înscrie, Lalovic trage de la distanță și pune capăt acestei reprize. 42-37 este scorul în favoarea gazdelor, după ce Mureșul a avut 4 puncte în plus. Sibiul a reușit sfertul secund câștigat, a reușit să câștige sfertul secund la 9 puncte, 23-14. Pauză așadar, ne întoarcem cu repriza a doua. Dansil Fiori apari? Zilele astea ți se arată o nouă ofertă. Portează-te la Digimobil și apoi e treaba ta dacă îți alegi 12 luni cu 50% reducere la abonament sau reduceri drastice de până la 240 de lei la smartphone-uri. În plus primești lunar 50 de GB net mobil 4G. Vino prin magazinele Digi. Înapoi la Transilvania, începe repriza a doua meciului 5 dintre Sibiu și Târgu Mureș. Scorul este favorabil gazdelor, 42-37. Câteva din cele mai importante faze ale primei reprize. Sibiul are în acest moment 18 aruncări libere, obținute din 13 faulturi comise de BC Mureș, practic odată la o fază și jumătate s-a fluierat fault coș, sau la două faze, în timp ce din cele 8 faulturi fluierate împotriva Sibiului, BC Mureș a aruncat o liberă. Asta este situația. La aruncările de 2 puncte, 11 reușite din 23 are Sibiul, 9 din 19 BC Mureș, 6 triple din 15 pentru Tigri, 2 din 10 pentru formația din Sibiu, care are prima posesie. Nu, Mureșul are prima posesie. Iată mesajul fanilor către jucători. Echipa care a terminat pe poziția a doua la finalul sezonului este CSU Atlasib Sibiu. 18 victorii, 10 înfrângeri în cele două faze ale sezonului. Nu, așa cum am spus inițial, prima posesie pentru Sibiu, Hardy, Mihailovic, Popescu, Cooper și Paliciuc pe parchet pentru formația gazdă. Oaspeții cu Șanta,
Markovic, Reed, Giapa și Martinici. Iarăși faul coș. Iarăși faul coș. Chris Cooper trimis la linia de libere. 13 puncte are Cooper. Greșeala lui Shanta. A doua greșeală personală a lui Shanta. Rămâne fără urmări această liberă. 44-37, cea mai mare diferență înregistrată între cele două echipe. BC Mureș a condus și ea la 7 puncte. Acum faultul împotriva lui Paliciuc. Prima greșeală personală. Radu Paliciuc, fost jucător la Dinamo și la Steaua. Repune Martinici pentru Reed. Ratarea lui Reed. Hardy. Extrem de discret în prima repriză, ca să nu spună slab din punct de vedere ofensiv. Un singur coș din acțiune. Bogdan Popescu ratează tripla. Prinde Giap. Popescu are 4 din 11 din acțiune. Martinici. Giapa, Reed. Din nou Giapa. E în post-up lângă el Popescu. Giapa obține faultul. Bogdan Popescu comite cea de-a doua greșeală personală. Foarte tare acest duel al jucătorilor de pe poziția 4. Martinici. Faultul lui Mihailovic. Aproape de penalizare. Igor Mihailovic comite cea de-a Jucătorii de la Sibiu. Cred că au 3 faulturi în acest sfert. Markovic, Martinici. Aruncarea nu intră. Recuperează Shanta, care bagă mingea în coș. Foarte bun meci făcut de pivot. Are 100% la aruncări. Are și 3 capace reușite. Statistica oficială are cu 2, dar sunt convins că are 3. Mihailovic acum cu 2 puncte. 3 din 4 aruncări din acțiune de 2 puncte are Mihailovic și se reface diferența de 7. Martinici apărat de Hardy. Giapa din nou duelul cu Popescu. Fault ofensiv fluierat împotriva lui Giapa. Giapa comite cea de-a patra greșeală personală. Ceea ce observam și în cazul lui Levi Siarto. Nu poți să reacționezi așa. N-a fost un contact care să-l dea pe spate pe Bogdan Popescu. A căzut foarte ușor. Arbitrii sunt foarte impresionați de astfel de momente. Atât de rar am văzut ca oficialii să dea simulare pentru așa ceva, încât e deja o practică să cazi artistic. Cooper. Bagă mingea excelentul panou. Hardy pentru Bogdan Popescu. Ce pasă decisiv a dat Hardy, specializat pe asisturi în acest meci. Are 5 pase decisive și doar 4 puncte. Cooper, Hardy, Popescu. Un triunghi care a funcționat perfect. Timeout solicitat de antrenorul formației din Târgu Mureș. În evidentă dificultate echipa Tigrilor. Puncte Cooper cu 8 recuperări, 12 puncte Popescu cu 4
10 puncte Mihailovic cu 3 pase decisive, Hardy 4 puncte, 5 recuperări, 5 pase. Hardy a avut 18 puncte în primul meci, 14 puncte în cel de-al doilea. Vorbesc de meciurile încheiate cu victorie pentru Sibiu. O echipă redutabilă acasă, care surprinzător a pierdut meciul al doilea și l-a pierdut extrem de clar la 21 de puncte. A fost 54-75, a câștigat în deplasare meciul al treilea și a pierdut. Acum Șanta, care continuă să arunce perfect, tip-in, reușit de pivotul de la Târgu Mureș. Șanta are 9 puncte cu 3 recuperări, abatere de pași, fluierată împotriva lui Hardy. Abatere de pași comisă de Hardy. A doua minge pierdută de Hardy. Doar 4 turnovers are Sibiul. BC Mureș are 6. Mediile din sezon peste 14 BC Mureș, aproape 13 Sibiul. Radu Paliciuc comite cea de-a doua greșeală personală. Faultul lui Paliciuc asupra lui Reed. Americanul are 4 puncte și a acumulat 3 greșeli personale. Martinici n-a marcat deloc în acest sfert. Trage acum de 3 puncte și înscrie 5 din 8 de la mare distanță. Goran Martinici în sezon, 37% cu 91% la libere. Cade acum Dragoș Andrei, marchează Mihailovic de 3 puncte. Igor Mihailovic. Aceeași secvență ca mai devreme. A fost un contact în urma căruia, în mod normal, un jucător de basket nu s-ar fi clintit. S-a întâmplat altfel. Acum este faultul lui Cooper asupra lui Reed. Mingea intră în coș. 2 puncte și aruncare suplimentară în urma faultului comis de Reed. Prima repriză, Sibiul nu a avut niciodată 2 libere, a avut un end one. Acum este a doua oară când are așa ceva. Raportul la libere este 19-2. 14 transformate de Sibiu, una singură scrisă de Târgu Mureș. Urmează a doua. Da. O liberă transformată din 2. Sibiul este cu 5 puncte în plus și are posesia Hardy. 6 minute din sfertul al treilea. Davis. O rotație foarte scurtă a Sibiului. Bogdan Popescu ratează Hardy. Cooper este acolo, dar se fluieră fault la Șanta. Santa comite cea de-a treia greșeală personală. A treia greșeală personală. Extraordinară pasa dată de Popescu pentru Hardy. Trei la libere pentru Hardy. Singur coș în acțiune în acest meci. Ratează libera, prinde Reed. La Marcus Reed, fost jucător în campionatul Franței, fost jucător la Aris Salonic. A intrat Calve. Martinici. Pătrunde Calve, aruncă, faultat de Cooper. Conflict între Șanta și Mihailovic. Da, urât gestul lui Mihailovic, foarte urât. Și apoi reacția lui Șanta e de condamnat. Ambii trebuie să primească greșeală tehnică. Prima intervenție a lui Mihailovic, a doua a lui Sabol Șanta. A treia greșeală personală Cooper. Nu
cred că au sancționat în vreun fel arbitrii acel duel. Calve, 2 libere. Lalovici. Calve, 4 puncte cu 7 recuperări. Înscrie ambele libere Aruncări transformate. Ernest Calve. Schimbarea în echipa de Mureș. Lazar ia locul lui Santa. Lazar înlocuiește pe Șanta. Bogdan Popescu, Davis. Pasă Supanov, Popescu ratează. Împinge mingea în afara terenului. Dragoș Andrei, rămâne posesie pentru Sibiu. Sibiu a câștigat ambele întâlniri din sezon, 74-68 și 82-66 pe teren propriu. Dar este egalitate doar în această serie. 2 victorii în plus pentru CSU Sibiu. Dar cine învinge astăzi contează. Echipa care merge mai departe va întâlni Steaua. Pasă Supanov, Hardy ratează, incredibil, Hardy n-a atins inelul de la 30 de centimetri distanță. E adevărat, era o aruncare grea, dar Hardy are calitatea fizică și componenta atletică necesare pentru a reuși să înscrie dintr-o asemenea fază. Bogdan Popescu la a 3-a greșeală personală. Libere pentru Goran Martinici. Goran Martinici înscrie 20 de puncte. 21. Ambele aruncări transformate. 21 de puncte, 2 intercepții, o recuperare și o pasă. Statistica lui Martinici. Sibiul cu 2 puncte în plus și cu mingea. Mihailovici, apărat de Lazar. Fault flărat împotriva lui Lazar. Expus Lazar acolo să se apere la conducătorul de joc. Liberă pentru Igor Mihailovici. A știut să profite, a simțit mâna, a apucat de braț pe Lazar și arbitrii au fluirat imediat. Un singur punct, Mihailovici are 14, 53-50. Reed, Martinici, blocaj, ieșire, nu îl angajează pe Lazar. Aruncă Dragoș Andrei, ratează, prinde Hardy, a 6-a recuperare a americanului. Mihailovici mai departe, Davis. Pasă Supanov, fault clar al lui Lalovici, care și-a împins adversarul. L-a împins pe Calve, simțind destinatarul acelei pase. Boris Lalovici penalizat cu cea de-a 3-a. A 3-a greșeală personală și pentru Lalovici. Martinici cu panoul în coș. 23 de puncte, Martinici ține echipa în spate, trage echipa după el, așa cum a făcut-o de atâtea ori în acest sezon și în precedentul.
Lalovici, Mihailovici, din 45 de grade, scutură plasa. Mihailovici înscrie de la distanță pentru a treia oară din 6 aruncări, are 3 din 4 de 2 puncte, 17 puncte în total. Calve cu Lalovici lângă el, îi fură mingea, Davis, care finalizează acest contraatac din pasa lui Bogdan Popescu. 5 puncte marcate în 20 de secunde după acest turnover al lui Calve. Așa trebuie să arate atmosfera peste tot în România la meciurile de basket în Liga Națională și nu numai. Se preconizează un sezon în care să avem echipe care să înceapă și să termine campionatul. Sezonul 2017-2018, să sperăm că așa va fi în campionatul pe care l-am încheiat acum puțin timp. Faza lui principală în campionatul respectiv s-au desfințat două echipe. Una la început, una pe parcurs. Aruncarea lui Reed ratată, recuperare ofensivă. Martin își ratează, dar acolo este Calve care prinde și reușește să înscrie. Nu cedează sub nicio formă basketbaliștii de la BC Mureș. 58-54 pentru Sibiu. Aruncare scurtă. Davis a fost. Ultimul care atinge mingea este Calve. Lalovici, Davis. Mihailovici încearcă din nou de la mare distanță, aproape să înscrie. Două minute din sfertul al treilea. Martinici, Reed. A rămas liber Lazar înscrie frumos, ce acțiune! S-a echilibrat perfect Lazar și a reușit acest cârlig impecabil. Al doilea coș înscris de Lazar în acest meci. 58-56. Scorul în acest sfert favorabil oaspeților, 19-16. Hardy n-are pe unde pătrunde. Mihailovici îl vede pe Davis. Aruncare de 2 puncte a lui Davis. Final de atac. Hardy culege acea minge de sub panoul mureșenilor și reușește să înscrie al doilea coș din acțiune a lui Kevin Hardy. Dragoș Andrei, o pasă bună pentru Lazar, care este faultat de Mihailovici. Liber pe care o bate jucătorul de la BC Mureș. De-a patra greșeală personală și este înlocuit cu Christopher Cooper. Mihailovici, a patra greșeală personală. Cooper, Hardy, Davis, Popescu și Lalovici pe parchet pentru Sibiu.
Înscrie Loții, capitanul echipei din Târgu Mureș. A jucat 8 sezoane la Oradea. Ratează, cine prinde, e decizie 1-1. Și minge dată este fault. Fault împotriva lui Boris Lalovici. Și 2 libere, ambele echipe în penalizare. CSU Sibiu. Reed. Patru din 7 are BC Mureș de la linia de libere. Reed are 0-2. O aruncare transformată de Reed. 60-58, totul e deschis în meciul 5 al acestei serii, sferturile de finală din Liga Națională de Basket. 3 câștigătoare până acum, UBACA Transilvania, CSM CSU Oradea și Steaua CSM Exim Bank București. Pasa decisivă a lui Bogdan Popescu pentru Hardy, care ușor, ușor începe să își aducă aminte cum e să înscrii din acțiune. Două pase decisive pentru Popescu. Reed, Lazar. E decizie 1-1. Asta a arătat Grigoraș. Și pentru că precedenta decizie a dat câștig de cauză Sibiului, acum Mureșul bate. Martinici, nu intră mingea în coș. Ce layup a ratat Martinici. Un layup care ar fi redus diferența la 2 puncte. Davis pătrunde, aruncă, marchează. Marcel Kawika Davis. 10 puncte în total, cu 4 din 8 din acțiune. Și cred că este final de sfert după această acțiune a lui Davis. Da, 64-58, încă cel puțin 10 minute din această confruntare. Știai că cel mai performant aparat din România de eliminare a calculilor renali se află la Centrul Medical Nova Vita din Târgu Mureș? Noul aparat poate rezolva orice tip de piatră, indiferent de localizarea acesteia, iar procedura are rată de succes de 99%. Vizitează site-ul nostru nova-vita.ro pentru detalii. Ultimul sfert al acestei confruntări
Vom ști în această seară care va fi adversara Stelei în semifinala Ligii Naționale, în cea de-a doua semifinală a Ligii Naționale. În prima se întâlnesc campioana în titră și deținătoarea cupei. Cele două formații care au jucat în sezonul precedent Supercupa. Exact așa, campioana cu câștigătoarea cupei. În cealaltă semifinală, Steaua va evolua împotriva adversarii de astăzi. Cooper, revenind pe parchet, aruncă, ratează, recuperează Davis, floater, mingea în coș. Marcel Davis, 12 puncte. Două puncte de la Reed, frumos, de la Lazar, cel care a agățat în aer acea minge. 66-60. Davis. Hardy, Lalovici. Bogdan Popescu. Cooper. Aruncare de 2 puncte. Hardy recuperează, mingea a atins inelul. Jocul merge mai departe. Hardy, Cooper. 2 libere. Să vedem cine primește greșeala personală. Lazar comite cea de-a 4-a greșeală personală. Loții Lazar, a 4-a greșeală personală. Șanto, Giapa și Lazar, câte 4. 2 aruncări libere pentru Christopher Cooper. 2 libere Cooper. Din 24 transformate de CSU Sibiu, Cooper are 7 din 11. O aruncare transformată. Martinici rămâne principalul marcator al meciului, 23 de puncte. Calve trage Calve, avea un picior dincolo de linie, a ratat, a recuperat Cooper. 9 mingi prinse de Cooper sub cele 2 panouri. Davis. Martinici sancționat cu fault, l-a ținut pe Cooper, asta a văzut arbitrul. Martinici comite cea de-a 2-a greșeală personală. Această pătrundere. Davis scapă de adversar, i-a făcut acolo un culoar Chris Cooper. Schimbare la Mureș, Sanda ia locul lui Lazar. Șanta în locul lui Loții Lazar. Martinici. Trage de 3 puncte Martinici. Mingea ajunge la Lalovici și apoi la Hardy. Au dus 2 minute și jumătate din acest sfert. Este 5-2 pentru Sibiu. Davis aproape să greșească, Cooper este acolo, ratează, recuperează Șanto. Un meci foarte bun făcut de
pivotul Mureșului. 9 puncte, 4 recuperări cu 100% la aruncări. Șanta ratează pentru prima oară în acest meci, prinde Lalovici. Mai departe Davis dă drumul, 3 contra 1 pe contraatac. Popescu greșește, prinde Davis. Hardy, parcă e frică să arunce lui Hardy. L-am văzut și în prima repriză, evitând cu obstinație din poziții din care în sezon arunca fără niciun fel de emoție. Căzut geapa, jocul este oprit. Să vedem ce s-a întâmplat. Da, este un cot dat de Popescu la limita între voluntar și involuntar, un cot în bărbia lui Geapa care a căzut ca lovit de Tyson. Pur și simplu knockdown, cred că mai degrabă spre involuntar. O lovitură foarte tare și în același timp foarte periculoasă pe care o primește Geapa. Sunt contacte fizice extrem de tari între cei doi jucători power forward. Davis forțează Davis, nu este coș valabil. Jocul reluat. Ne apropiem de ultimele 5 minute ale acestei partide. 9 puncte în plus pentru Sibiu. In and out, aruncarea de 3 a lui Reed, prinde Popescu. Ca de obicei, extrem de important în angrenajul echipei, Bogdan Popescu, 12 puncte, 6 recuperări. În fiecare meci a fost acolo în top 3 la realizări pentru Sibiu. În prima partidă 15 cu 5, în a doua 15 cu 7, în a treia 19 cu 5. În meciul 4, 12 puncte, 5 recuperări. Trage Reed de 2 puncte. Mingea ajunge tot la Popescu, dar a fost un team rebound. Hardy. Un coș acum și diferența este formată din 2 cifre în favoarea gazdelor. Hardy. Aruncă Hardy din cea mai dificilă poziție. Martinici cu intercepția la Cooper. Reușește să țină posesia Goran Martinici. Martinici, de el se leagă toate speranțele mureșenilor. Omul care a fost de atâtea ori decisiv pentru formația din junglă. Martinici. Geapa și Popescu iarăși în contact. Și să vedem care e decizia. Este minge pentru Sibiu. Fault împotriva lui Șanta, a 5-a greșeală personală. Da, este corectă această decizie. Șanta a urmărit să-l oprească pe adversarul lui. A mișcat corpul. Scapă mingea Cooper după acea pasă dată de Davis. Schimbare la CSU, Igor Mihailovici ia locul lui Marcel Davis. Revine pe parchet Mihailovici. Martinici. Lazar. Nu reușește să înscrie Lazar. Cooper s-a ferit acolo să-l atace pentru a nu fi vreo circumstanță de fault. A ratat Lazar.
Cooper. 14 puncte, 10 recuperări. Mihailovic de 3, da! Mihailovic este omul decisiv pentru Sibiu. 20 de puncte cu 4 din 8 de la mare distanță. E meciul capitanului Mihailovic. Este irezistibil în această partidă și poate fi X-factor. Poate fi omul care face diferența. Cooper îl căpăcește pe Martinici, faultează Calve, care comite și el a 4-a greșeală personală. Sibiul se desprinde, Mureșul pare că a terminat benzina. Comite cea de-a 4-a greșeală personală și lasă locul lui Martinici. Iese Calve, intră Markovic. Hardy, Cooper, faultat de Giapa. O intervenție care în mod normal se sancționează cu greșeală antisportivă. Giapa a eliminat și el. Și cred că sezonul Tigrilor se oprește aici. Este fault antisportiv, fără doar și poate. A 5-a pentru Dalibor Giapa, părăsește parchetul. Doar 2 puncte, dar 6 recuperări pentru Giapa, 2 libere pentru Cooper. 2 aruncări libere pentru Christopher Cooper. Cooper are aproape dublul liberelor aruncate de întreaga echipă adversă. Cooper are 14, iar Mureșul are 8 aruncări libere. Ratează a 2-a liberă, dar prinde Hardy. Igor Mihailovic! Un coș de 3 absolut nemaipomenit al lui Mihailovic. Are 5 din 9, trece de 50% la aruncări de la mare distanță. Și dacă vă vine să credeți, în afara lui, un singur jucător a mai marcat de 3 puncte la Sibiu. Lalovic, o dată. Acest sfert este 12 la 2. Așadar, doar 2 puncte marcate de Mureș. Reed, Lazar. Are variante și pierde mingea. Reed. Încă un turnover pentru BC Mureș Târgu Mureș, numărul 9. Fără să strălucească, Sibiul se îndreaptă către victorie în acest meci. Pentru prima oară în istorie, Sibiul va câștiga partida a 5-a. 2 libere pentru Hardy. Martinici, încă un fault foarte ușor fluierat și de data asta.
din parte liberele. În mod normal, o echipă care ratează atât de mult de la linia de fault are dificultăți în a câștiga partida. Vine Lazar, excelent, și înscrie un tip dunk după ratarea lui Martinic. Lalovic, Hardy. Pătrunde Hardy și mingea este împinsă în coș de Paliciuc. Primul coș al lui Paliciuc în acest meci. Era singurul titular care nu marcase pentru CSU Sibiu și singurul jucător care nu marcase dintre cei de pe parchet. N-au fost folosiți deloc Tincu, Brâncean, Banciu și Dragoș Gheorghe. Sibiul are 29 de libere aruncate și a ratat 10. Cooper este pe bancă și el eliminat, dacă am văzut bine. Cooper 15 puncte, 10 recuperări. Și este înlocuit cu Radu Paliciuc. Faultul lui Lalovic. Și el eliminat. A 5-a Lalovic. Martinic. Încă un fault. Paliciuc combină cea de-a treia greșeală personală. Lalovic 3 puncte, 3 recuperări, 3 pase, 5 faulturi. Martinic. 90 de secunde din această partidă. Super pasă dată de Martinic pentru Loții Lazar, care înscrie, dar echipa lui este la 15 puncte distanță de formația gazdă. Săptămâna viitoare încep semifinalele Ligii Naționale de Basket. Vom avea programul. Așadar, Sibiul va avea avantajul terenului propriu în fața Stelei. Coș de 3 acum al lui Davis. Sibiu, Steaua și Cluj-Oradea sunt semifinalele Ligii Naționale. Mureșul, după 2 sezoane consecutive în care a jucat finala și a ratat titlul, nu reușește să treacă de primul tur în play-off-ul anului 2017. Bucurie mare la Sibiu, o victorie categorică obținută în fața Mureșului. Faul clar asupra lui Mihailovic acolo. L-a lovit Martinic peste față. Se îmbrățișează Horațiu Floca și antrenorul Dan Fleșeriu. Udat de șampanie, cred, Dan Fleșeriu. Va fi o bucurie mare la Sibiu, echipă care n-a mai contat în lupta pentru titlu din 2009. Acum se califică și are avantajul terenului propriu în fața Stelei CSM în semifinala a doua. Marchează și Calve. E un avantaj deloc de neglijat cel al publicului. Martinic îl felicită pe Mihailovic. Se termină această partidă. Sfertul de finală este adjudecat de CSU Sibiu, echipă care câștigă din a 5-a încercare o serie de 5 partide și se impune în decisiv în fața Mureșului. Extraordinară performanță. Felicitări ambelor echipe, felicitări Mureșului, care în ciuda unor absențe incredibile pe parcursul sezonului, în pofida unor jucători plecați de la început până chiar înainte de play-off, a reușit să facă pasul și să ducă această confruntare până în meciul decisiv. Eu sunt Emil Hosulongin, basketul continuă la DigiSport 4. Ne pregătim de 2 meciuri de Euroligă și Euroliga plus Basketball Champions League vor fi competițiile din care vom televiza în această săptămână, cu
semifinalele Ligii Naționale. Ne întâlnim săptămâna viitoare. Toate cele bune, pe curând!